Am și o întrebare. De ce în România nu se găsesc filmele pe platforma de Netflix pe cele care le găsești în Anglia? Și invers, de ce în Anglia nu se găsesc filmele pe care le găsești în România? Care e șpârla? Care e șmecheria? Să-mi scrieți aici în chat. Voi ce credeți? De ce se întâmplă asta? Eu unul cred că este vorba de nivel de trezire în conștiință al națiunii, al populației, pe nivele de informație, pe nivele de capacitate de trezire în conștiință. La fiecare țară ei clasifică filmele pe care să le pună în fiecare țară. Și cred că se întâmplă asta în fiecare țară. Și asta am descoperit. Am încercat în urmă, cu vreo 2-3 zile, câteva zile, să vă pun un videoclip la care v-am atașat anumite videoclipuri din filme, documentare, desene, de a vă scoate ceva în evidență. Iar și din acest film am scos anumite videoclipuri, doar că platforma de TikTok și Facebook, astea așa zise libere platforme, nu m-au lăsat să le pun și nu m-au lăsat să pun nici pe platforma de TikTok, dar nici pe Facebook. Mi l-a lăsat un pic, după care mi l-a șters. Dar oare de ce? Pentru că alți oameni din America, Anglia, România discută, analizează pe videoclipuri din filme. Și ce să vedeți? Atașează videoclipuri din filme și discută pe acele videoclipuri. Pe ei de ce îi lasă? Pe mine de ce nu m-au lăsat? Oare v-am scos ceva în față care se ținea secret? Oare sunt informații care sunt interzise de opinia publică? Adică să afle opinia publică, națiunea? Wow, ce interesant! Să urmăriți până la capăt ceea ce o să vă atașez din nou aici și recomand acest film. În România îl veți găsi. În Anglia nu l-am văzut, nu știu de ce, dar recomand acest film și căutați-l. Este un film The Watchers. Dacă o să vă uitați, o să rămâneți surprinși. Nu degeaba v-am pus aceste fotografii. Ce am găsit eu în filmul The Watchers, ce credeți? Am găsit și în cartea lui general Emil Străinu, Manualul Secret, dar și în Supernatural, și în X-Files, și în Naruto, desenele Naruto. Pentru cei ce știți, puteți să vă uitați și să analizați, să vedeți că se găsesc anumite informații la fel. Oare de ce să ne arate toate aceste filme și prin desene, dar și prin cărți și găsim aceeași informații despre anumite entități care trăiesc cu noi? Se spune prin anumite documentare că trăiesc anumite entități în pământ. Nu știu dacă e exact în jumatea pământului, dar se spune că au culoare albă și sunt foarte înalți. O să vă atașez anumite videoclipuri și anumite poze. Oare există așa ceva? Știți voi vorba aia, dacă nu ar fi, nu s-ar povesti. Sau fără foc nu iese fum. Voi ce credeți? Lăsați-mi scris în comentarii și hai să vă citesc ceva foarte interesant pentru cei ce nu știți din cartea lui generalul Emil Străinu. Atenție! Rasa asta, aceasta este una dintre cele mai vechi rase de extraterestri, provin din constelația OK, citiți și voi. Numele grupărilor stelare diferite așa
Ce mă interesează pe mine este nu unde se aflau ei și unde se află ei. Bine că ei spun că se află aici, dar oare ei se află aici sau se află cu noi pe pământ? Extraterestrii din rasa asta sunt foarte înalți, unii dintre ei, putând ajunge la 2 metri, pot trăi chiar și 200 de ani, da? Își pot modifica forma, atenție, corpului, trăsătura care îi face foarte greu de detectat. Totuși, singurele lucruri pe care nu și le pot schimba sunt înălțimea și culoarea ochilor. S-a constatat că rasa asta, răpesc ființe omenești. Ultimul extraterestru din această rasă a fost văzut pe Pământ în iulie 2028. Tot mai multe videoclipuri apar pe internet, pe TikTok, Facebook și pe alte platforme, cum că anumiți oameni din guverne vedete își schimbă forma feței, ochii, corpul și acele camere îi surprind. Oare credeți că sunt doar teorii ale conspirației sau undeva se află un adevăr? Oare de ce credeți că ne arată prin fel și fel de documentare, filme, desene, că da, trăiesc anumite entități care iau formă umană aproape perfectă sau perfectă? Voi ce credeți? Să-mi scrieți în chat și urmăriți până la capăt. În cele ce urmează am luat videoclipuri din filme, din desene, poze și puneți-le cap la cap și spuneți-mi voi ce credeți. Chiar și preoții, popii și alți oameni vă spun că anumiți oameni sunt posedați. În termeni religioși sunt numiți demoni și în alți termeni sunt numiți extraterestri, îngeri sau mă știu eu cum altfel. Știți foarte bine că au apărut fel și fel de poze cu anumiți oameni și fel de filmări că au acești ochi. Și să spun că ar fi de parte malefică. Voi ce credeți?